Oh my God! Hai. Cei mai iubiți șefi din România se întorc. Vreau să câștig. Te confirm. Mamă, pa! Din 16 noiembrie revin seriile cu povești gustoase. Pentru cine ai lucrat? Pentru regina Angliei. Tu nu realizezi cât ești de talentat. Și surprize spectaculoase. Că vă scot prin țară. Șefi la cuțite. Dracii mă iau. Vrei să mă fraierești? Chiar îți vreau binele. Da, e bătaie. E venit curcubeu în cerul gurii? Mamă! Când ei se întrec, câștigă o țară întreagă. Vreau să descoper oameni. Îmi place nebunia ta. Vreau să descoper gusturi. Sezonul care schimbă jocul. Televiziunea are gust doar la Antena 1. Senzațional.